Mașina se deplasa pe strada Lazar când din senin a luat foc. Panicat, șoferul a reușit să tragă autoturismul pe dreapta și să se salveze. În ajutor i-au sărit și comercianții de la magazinele aflate în apropierea pieței Mircea. Ardea, dar au sărit oamenii cu insectoare, cu găleți de apă și au cât de cât au extins incendiu. S-au speriat oamenii, că nu știu ce se întâmpla. Că explodau, erau foarte multe mașini pe stradă. Și putea să explodeze toate și magazinele, tot. Nu, noi am văzut decât că era foc atât. Ardea tare? Da. Au sărit vecinii de aici și au stins. Cu ce au stins? Cu stingătoare. Pompierii au ajuns la fața locului cu două autospeciale cu apă și spumă pentru a lichida incendiul. S-au asigurat că nu exista pericolul ca flăcările să izbucnească din nou și să se răspândească la celelalte mașini. Incendiul se manifesta la compartimentul motor și în interiorul autoturismului. Care ar putea fi cauza? Cauza este în curs de stabilire. Conducătorul auto deținea mașina din anul 2006 când a cumpărat-o la mâna a doua din Germania. Până acum nu a avut nicio problemă cu ea. Pentru că nu avea asigurare casco, nu va fi despăgubit. Am prea de avea recuperat acum. Paguba nu vedeți. Aveți cum să recuperați paguba? Eu știu, am asigurare, dar nu-i cașa. Focul a distrus scaunele din fața ale mașinii, 40% din tapiserie, dar și instalația de bord. Pompierii au stabilit că incendiul a pornit de la un scurt circuit provenit de la conductori electrici neizolați.